Pentru a promova mișcarea, dar și pentru a-i încuraja pe suceveni să renunțe la mașini, zeci de iubitori ai sportului pe două roți de toate vârstele s-au reunit sâmbătă 10 august în centrul municipiului Suceava pentru a participa la un marș al bicicliștilor. Acțiunea a vizat atenționarea conducătorilor auto de prezența în trafic și a acestei categorii de vehicule, precum și pentru prevenirea accidentelor rutiere. Evenimentul a fost organizat de Asociația Alex Group Suceava, asociație ce are ca scop prevenirea, evaluarea, consilierea și educația rutieră în parteneriat cu Serviciul Poliției Rutiere Suceava, Palatul Copiilor Suceava, Inspectoratul de Jandarmi Județean Suceava și magazinul La Pedale. Preț de câteva zeci de minute, câteva artere ale orașului au aparținut bicicliștilor. Scopul acestei activități, în primul rând, vrem să marcăm ziua de 10 august, ca fiind ziua fără accidente rutiere în România. Și pentru acest lucru am dorit să ieșim într-un marș al bicicliștilor pe drumul public, în așa fel încât să-i conștientizăm pe conducători auto că în trafic se află și acest tip de vehicule, adică vehicule pe două roți, care din ce în ce mai mult este folosit și la noi în Suceava. Startul a fost dat din fața prefecturii Suceava, bicicliștii urmând traseul, Biblioteca Județeană Ghezbierea, Complex Bucovina, Primăria Suceava, Spitalul Județean Sfântul Ioan cel Nou Suceava, Bulevardul Georgenescu, Catedrala Mărășești, Baia Comunală și Esplanada Casei de Culturi. Prezenți la marș, bicicliștii care folosesc frecvent acest mijloc de transport au arătat că nu mai pot fi ignorați, astfel că pe lângă faptul că prin acțiunea lor aceștia doresc să promoveze un stil de viață sănătos, ei vor să-i determine pe reprezentanții autorităților locale să ia măsuri pentru amenajarea pistelor, pentru sportul pe două roți și crearea de condiții mai bune pentru pedalatul în traficul rutier. Obligați să se deplaseze printre mașini, în plin trafic, bicicliștii au subliniat faptul că deseori se confruntă cu nepolitețea colegilor de șosea, punctând că șoferii de autobuze și maxi-taxi sunt cei mai nervoși și cei mai grăbiți. De la eveniment nu putea să lipsească Ioana Drăgoiu, proful biciclist, așa cum este cunoscut de către suceveni, acesta menționând că să fii biciclist e un lucru extraordinar de bun și sănătos. Să fii biciclist este un lucru extraordinar de bun și sănătos. Pe de altă parte, aveți dreptate, în municipiul nostru, din păcate, ca și în altele prin țară, se circulă destul de greu. Asta atât din cauza faptului că circulația este foarte, foarte densă. Pe de altă parte, străzile, așa cum au fost ele concepute, nu permit prea mult spațiu pentru bicicliști. Pistele sunt inexistente, trotuarele sunt înguste. Acolo unde au fost până acum câteva timp piste și nu mai sunt, nu prea le respectau, pentru că oamenii nu știu. Eu de multe ori mergeam pe pista respectivă și exact partea cealaltă unde se putea circula frecvent era liberă și ceilalți circulau toți pe pista unde ar trebui să meargă bicicliști. La invitația de a se alătura marșului au răspuns afirmativ și membrii ai Asociației Suceava Pedalează, club ce numără peste 100 de persoane. Președintele Asociației, Daniel Păstru, a subliniat că numărul bicicliștilor din Suceava a crescut simțitor, mai ales în ultimii 2 ani. Totodată acesta a mai precizat că în fiecare seară, în zilele de joi, la ora 19, iubitorii ai mișcării își dau întâlnire pe Esplanada Casei de Cultură pentru a face trasee legere, activitate la care sunt așteptați cât mai mulți suceveni. În vârstă de doar 17 ani, Lucian Buga, suceveanul care și-a adjudecat locul întâi în cadrul campionatului balcanic de ciclism din acest an, s-a alăturat celorlalți iubitori ai bicicletei la marșul de sâmbătă. Lucian face parte din lotul național de ciclism al României, acesta locuind în prezent în Italia. Eu fug în Italia de 8 ani ciclism și rezultatele acolo au venit și în Italia, dar e mai greu. Competiția e mult mai grea decât în România. Deci, fiecare duminică avem un concurs și aș vrea să fie așa și în România. Lucian a venit însoțit de tatăl său, Mugur Buga, cel care i-a fost mentor, insuflându-i totodată pasiunea pentru sport. E o surpriză foarte plăcută, an de an, reîntoarcerea în România, că văd un progres important și din punct de vedere a mentalității și a civilizației și a stării străzilor. Ce să vă spun, aveam semnale că în România ciclismul ar avea o evoluție lentă din cauza traficului și eu am circulat pe străzile din județul Cluj la campionatele naționale, din Covasna, Harghita la campionatele balcanice acum, în Suceava unde am rudele și venim vară de vară.
pot să vă spun că se circulă mult mai bine decât se circula când am plecat. Acțiunea de sâmbătă s-a desfășurat în cadrul campaniei Alege Viața și are ca scop sensibilizarea opiniei publice, a conducătorilor auto și a factorilor de decizie în vederea diminuării obstacolelor și de prevenirea accidentelor rutiere, întrucât data de 10 august este declarată ca fiind ziua fără accidente rutiere în România. Marșul a fost însoțit de echipaje ale Poliției Rutiere și ale Inspectoratului de Jandarmi Județean Suceava.